Bună ziua, dragi elevi! Azi am pregătit pentru voi un exemplu de creare a unei animații 2D pe care am denumit-o Ursulețul Dansator. Vă invit să urmăriți în continuare prezentarea pașilor pe care trebuie să-i parcurgeți pentru crearea acestei animații. Animația a fost creată în aplicația Pencil 2D. Pencil 2D este un software gratuit cu interfață intuitivă, cu compatibilitate pentru sistemele de operare Windows, Linux și OS X. Aplicația are un design minimalist care vă permite să creați animații cu ușurință și poate fi descărcată de la adresa pe care în acest moment o vedeți pe ecran. Pentru a crea animația, am salvat pe calculator, într-un folder pe care l-am denumit Ursulețul Dansator, această imagine pe care am descărcat-o de la adresa pe care o vedeți în acest moment afișată pe ecran. Cu ajutorul aplicației Paint, am decupat fiecare ursuleț din imagine, salvând în 5 fișiere diferite cei 5 ursuleți. Următorul pas a fost să utilizez din aplicația Paint opțiunea răsturnare orizontală pe care am găsit-o în lista de opțiuni a butonului rotire și să creez pentru fiecare imagine dintre cele 5 o altă imagine care să conțină același ursuleț, dar într-o poziție diferită. Bineînțeles că fiecare din aceste imagini pe care le-am creat în aplicația Paint, cu ajutorul acestei opțiuni de răsturnare orizontală, le-am salvat cu altă denumire. Deschidem acum aplicația Pencil 2D. Din meniul File, opțiunea Import, alegem Image. Ne ducem în folderul cu ursulețul dansator, unde găsim toate imaginile pe care le-am prelucrat anterior. Începem cu prima imagine pe care o inserăm în primul frame. Pe toate le vom lăsa în centru, pe fiecare frame. Executăm click pe butonul OK. Ne asigurăm că suntem pe frame-ul 2. Importăm a doua imagine. La fel vom proceda, o să măresc puțin viteza, pentru că la fel vom proceda cu următoarele. Aleg imaginea 2, o inserez, mă asigur că sunt pe frame-ul 4. Aleg imaginea 2, 2. Pe frame-ul 5, aleg imaginea 3. Suntem pe frame-ul 6, aleg imaginea răsturnată a imaginei 3, am ajuns pe frame-ul 7, importăm imaginea 4, pe frame-ul 8 importăm imaginea răsturnată a celei anterioare. Suntem pe frame-ul 9 și importăm imaginea 5. Suntem pe frame-ul 10 și importăm imaginea răsturnată a celei anterioare. Am finalizat. Avem în total 10 frame-uri. Se vede. Mergem la primul frame. Executăm click pe butonul Play. Observați că se mișcă foarte repede. O să micșorăm numărul de frame-uri pe secundă din 15. O să punem 3. Ne ducem pe primul frame și din nou executăm click pe butonul Play.
unei animații îi putem adăuga și un fundal sonor. Vă recomand să vă alegeți o melodie de pe site-ul Pixabay. După ce accesați site-ul de la adresa pe care o vedeți acum pe ecran, veți selecta una sau mai multe opțiuni din fereastra din stânga, spre exemplu, durata, eu am ales să fie maxim 30 de secunde, gen, dispoziție și așa mai departe. Apoi, ascultați pe rând melodiile care apar în fereastra din dreapta, iar când alegeți una dintre ele, o să observați că în fereastră, în dreapta jos, aveți butonul Download, executați click pe el și salvați această melodie în folderul Ursulețul Dansator. Ne reîntoarcem în aplicația Pencil 2D, la fișierul pe care l-am creat anterior și acum adăugăm fundalul sonor. Pentru aceasta, din meniul File, opțiunea Import, alegem de data aceasta opțiunea Sound. Va apărea o fereastră în care vom fi întrebați dacă vrem să creăm un layer de tip Sound. Vom executa click pe butonul Creează un layer de tip Sound. Putem modifica denumirea sau putem lăsa denumirea Sound Layer. Executăm click pe butonul OK. Alegem melodia din folderul Ursulețul Dansator. Selectăm melodia, apoi executăm click pe butonul Deschidere. După cum observați, avem aici Sound Layer, tocmai l-am creat, aceasta este melodia pe care am adăugat-o ca fundal sonor. Puteți adăuga mai multe frame-uri în continuare ca să acoperiți toată melodia cu frame-uri ce conțin aceste imagini cu ursulețul, luându-le din nou de la prima până la ultima, sau în momentul în care salvați, puteți alege la Export. Alegem opțiunea Movie. După cum observați, începe cu primul frame, se termină cu frame-ul 10. Îi putem bifa opțiunea până la finalul fișierului de sunet sau nu. Executăm click pe butonul OK și de data aceasta am finalizat. Filmul nostru va conține și sonor. Ne întreabă acum în fereastră, suntem întrebați dacă dorim să deschidem acest film. Puteți alege opțiunea Yes sau opțiunea No. Am să aleg opțiunea No de data aceasta pentru că același fișier îl putem exporta și vreau să vă arăt și ca fișier GIF, care să conțină la fel fundalul sonor, în cazul în care vrem ca acest GIF să ruleze până la finalul sonorului inserat, bifăm această opțiune. Dacă nu, atunci verificăm că fișierul se cheamă Ursulețul Dansator, că se găsește în folderul Ursulețul Dansator, observați, are extensia GIF, și executăm click pe butonul OK.